bună seara! Permiteți-mi să vă urez tuturor un bun venit la banchetul asociației noastre, un călduros la mulți ani tuturor, un an 2014 în primul rând cu sănătate, cu succese în viața de zi cu zi și în sportul nostru preferat. Am emoții în această seară, pe lângă noi care ne vedem mai des, avem parte de musafiri deosebiți, atât din fruntea județului nostru, cât și din București. O să vi prezint pe rând și o să-i invit pe rând aici în față, în aplauzele dumneavoastră. O să încep în ordinea soțirii lor și îl invit alături de mine pe domnul prefect al județului Bihor, domnul Claudiu Pop, vă rog să-l aplaudați. Greu. Doar din ce mi-a povestit Marius de în ultimii ani de zile de când suntem, aș putea spune, prieteni și mi-a împărtășit multe din aceste domnii sale. Eu am, prima dată am rămas total surprins când mi-a arătat un porumbel, pentru mine era un porumbel ca și oricare altul, pentru el era un campion, care sigur spunea că s-a și vândut la o sumă exorbitantă, am spus eu, undeva 20 ceva de mii de euro și am zis, chiar poate fi și o afacere profitabilă. Eu vă felicit pentru activitatea pe care dumneavoastră aveți, vă felicit pentru hobby-ul, pasiunea pe care o puneți în creșterea păsării, în creșterea porumbeilor. Sunt convins că, deși pare una dintre cele mai pașnice activități, cele mai pașnice hobby-uri, e plină de pasiune, e plină de provocare. Și sunt convins că toate concursurile dumneavoastră sunt încărcate de adrenalină. Ce pot să vă urez? Nici nu știu cum se spune, mulți kilometri pentru păsările pe care le creșteți. Vânt în pene fiecăruia dintre dumneavoastră. Vă urez înțelegere familiilor dumneavoastră, pentru că sunt convins ca și politicienii și dumneavoastră sunteți plecați și dumneavoastră aveți motive întemeiate pentru a vă ocupa de pasiunea pe care o aveți. Mult succes fiecare dintre dumneavoastră, fie ca toți să câștigați în anul care urmează, toți să câștigăm în anul care urmează, un an plin de realizări și felicitări! Mulțumim! Continui prezentarea. Ordinea este aleatoare, să știți. Oaspeții noștri sunt oaspeții de seamă și îl avem în această seară alături de noi și pe președintele Consiliului Județean Bihor, domnul Cornel Popa. Vă rog să-l priviți cu aplauze. Da, dânsul a primit distinția de membru de onoare anul trecut și trebuie să repet din nou, prima îndatorire a tuturor membrilor este să-și plătească cotizația către asociație. Nu, la casier, nu la mine, la casier. Vă spunem pe urmă, era o glumă. Bună seara tuturor, un an nou fericit, cum spun biorenii de regulă și cred că asta se poartă în toată România. Dar cred că și în diaspora. Eu vă mulțumesc în primul rând pentru că întotdeauna ați ținut aproape de ceea ce înseamnă. Și dumneavoastră sunteți definitorii prin ceea ce faceți în acest domeniu, ați ținut aproape de ceea ce înseamnă inițiativă, nu oricare. Pentru că nu-i totuna să crezi într-o pasiune și în egală măsură să-ți faci și un mijloc de trai din ea și mai mult poate să treci peste ceea ce poate înțelege în familia ta șeful familiei, adică nevasta. Știți bine că toți columofilii de regulă duc asta până la extrem. Ceea ce înseamnă pasiunea lor nu poate fi de nimeni zăgăzuită. De aceea vă apreciez. În al doilea rând, cred că e de apreciat faptul că sunteți poate emblema non-conformismului. Prin tot ceea ce faceți dumneavoastră, prin tot ceea ce ne dovediți că în acest non-conformism ajunge bun,
simplu, călător, că se numește stăpânul acestui călător, sau că se numește porumbelul călător, se ajunge într-acolo încât să uimești cel care se laudă, care rațiune. Câți dintre dumneavoastră v-ați putea aventura dându-vă un simplu bilețel, punându-vi se un simplu inel, să ajungeți unde vi se cere să ajungeți și să nu uitați să vă întoarceți acasă. Eu nu suspectez pe nimeni că ar putea fi Ulise, dar dincolo de toate aceste lucruri, cred că el aprecia aducerea la perfecțiune a tot ceea ce crede un columbofil. De aceea eu v-am apreciat întotdeauna, de aceea cred că orice liberal, și eu cu atât mai mult, avem datoria să stăm, să vă sprijinim inițiativa, crezul dumneavoastră, spezele dumneavoastră, pentru că aveți și asemenea speze pentru care puțin, pe care puțin le iau în calcul, și dincolo de asta, perseverența de a aduna în fiecare an oameni care cred în această deosebită aplecare spre o pasăre care mai înseamnă și pace. Vă felicit pentru tot ceea ce faceți. Vă felicit pentru că ne adunați lângă dumneavoastră. Vă felicit pentru că vă convingeți familiile dumneavoastră să vă lase libera inițiativă în desfășurare. Și dincolo de asta, vă felicit că spargeți orice tipare pe care de foarte multe ori noi încercăm să le construim în loc să le desfacem așa cum dumneavoastră le spargeți. Tuturor un an bun și mai mult să doresc bihorenilor, columbofil, să rămâneți pe aceleași locuri fruntașe în toate competițiile, aceleași locuri fruntașe pe care ați ținut să le construiți cu multă râvnă, cu multă cheltuială și dincolo de orice, să ne reprezentați. Vă felicit, nu uitați, v-am transmis și o fac public încă o dată, am transmis salutarea primarului Oradiei, care este într-o, după ce noi am avut astăzi mai multe lucruri de făcut în interiorul zonei de Nord-Est, regiunii de Nord-Est, este într-o deplasare către Austria pentru a mai aduce un proiect către Oradea. Și mi s-a spus să vă transmit dumneavoastră personal și prin dumneavoastră să vă transmit în tuturor columbofililor din Oradea toate cele cuvenite la început de an nou. Încă o dată vă felicit pentru tot ce faceți și vă mulțumesc pentru tot ce faceți. Mulțumim mult, domnule președinte al Consiliului Județean. Rog ospătarii la masa de sus. Eu știu cum sunt politicienii, nu stau foarte mult. O parte dintre cei de la masă vor sta cu noi probabil până dimineață. O parte mi-au spus că sunt tare grăbiți, deci vor sta doar câteva ore. În timpul ăsta continuăm periplul ăsta de la stânga la dreapta și dacă primii doi invitați au mai fost în mijlocul nostru, avem un invitat care este prima dată între noi și trebuie să-l primim așa cum se cuvine, domnul subprefect Bica. Vă rugăm să veniți în fața aici. Dânsul l-am luat prin surprindere, eu nu l-am anunțat că o să aibă ceva de spus în seara asta, dar oamenii politici trebuie să fie tot mereu pe poziție. L-ați văzut și pe domnul Băsescu prin fiecare seară pe poziție, așa că... Vă mulțumesc și eu pentru invitație și rezonez cu ceea ce au spus antevorbitorii mei, prefectul și președintele Consiliului Județean. Vă doresc mult succes, putere de a face lucruri bune în asociația dumneavoastră
și nu vreau să spun mai multe lucruri ca să nu scap o umbelul, ca să spun așa, că a spus că oamenii politici trebuie să fie tot timpul pregătiți și cumpărați. Vă doresc o seară frumoasă și mult succes atât în pasiunea dumneavoastră, cât și în, să zic așa, afacerile colaterale. Mult bine și toate cele bune. Mai avem câțiva oaspeți deosebiți. Pe unii dintre ei pot să-i prezint. Mi-au promis că vin la microfon mai târziu. În primul rând este vorba despre directorul DSV Bihor, domnul Remus Moțoc, care este prezent aici. Dânsul încearcă să devină columbofil de 2 ani încoace. Pe domnul director adjunct, domnul Capsoto, pe domnul șef de la departamentul antifraudă, domnul Adi Comăneșu, și de subiectul de onoare al noi. Aș să stai pe cuvântul domnește puțin mai târziu, așa mi-a transmis, să-i las un pic să bea niște apă, să se liniștească, ca să aibă curaj. Și până atunci avem de noi unul dintre mai mari veterinari de România, vicepreședintele ASVSA, adică al doilea om ca forță în veterinarii din România, domnul Dăscălescu, în aplauzele de oameni, care vin aici să le spune câteva cuvinte. Haideți să facem. Eu v-am spus, când ați intrat în politică, trebuie să vă așteptați la tot ce-i mai rău. Bună seara! Prea multe despre porumbei, atâta doar că am cercat un an de când încep cu un prieten și un coleg foarte bun care trebuie să vină el să vorbească aici. Și obsesiv într-una maraton, obsesiv întotdeauna pronunță cuvintele astea, maraton, tineret, curse, văduvie, cam atât aș neamță. De un an de zile mă nebunește mașina, fac naveta cu ea. Și el dar poate cel mai important, în ultima perioadă a început să insiste foarte mult că porumbeii și asociațiile cu porumbofile trebuie tratate separat față de ordinele care le avem pe pasăre. Și în momentul de față, la insistențele lui, într-adevăr, voi face demersurile necesare pentru a scoate un ordin care să trateze cu totul separat asociațiile și activitatea dumneavoastră. Sperăm să nu mai avem probleme cum au fost în 2006. Și mai multe, cred că vă va spune Mihai Țurcanu, prietenul și colegul meu. Deja l-am prezentat, cred. Mulțumesc și o seară plăcută vă urez. Mulțumim! Succes în elaborarea ordinului. Ultimul, dar nu în cele din urmă, căruia îi dau cuvântul deocamdată, este un colega nostru, chiar colega nostru pe bune acum, unul dintre șefii de la Federație și vicepreședinte la protecția consumatorului pe România. Dacă aveți o problemă, acum e momentul să o rezolvați. Vă supărați pe o firmă cu ceva, acum e momentul să apelați în noaptea asta la el. Este vorba despre Mihai Țurcanu, care va candida la europarlamentare. Atenție, nu aplaudați, spune, vă spun, că trebuie să-l votăm. Deci trebuie să avem un columbofil în Parlamentul European. Ne place, nu ne place, trebuie să-l votăm, să știți cu toții. Domnul Mihai Țurcanu și colegul meu de comitet și colegul meu. Îi dau microfonul. Marius, să-i plumesc, ca întotdeauna. Acum știți cum este. Bună seara, vă salut. Mă bucur că am fost în această seară invitat în rândurile noastre. Am și eu aceleași emoții ca și Marius. Bogdan spunea că o să mă lase pe mine să spun multe lucruri despre activitatea veterinară, dar secretul a fost spus. În primul rând aș dori să vă salut, să vă urez un an nou plin de
satisfacții columbofile, o competiție curată, o competiție frumoasă, să vă dea Dumnezeu ca la nivel național să fiți cât mai mulți, cât mai mulți campioni. Domnule președinte a Consiliului Județean, domnule prefect, aveți un președinte pe țară, poate n-ați știut, Marius Dunduc este președintele Federației Comunităților de Sport în România. Felicitații! Așa că vă obligă și dumneavoastră să mergeți la centru, să spunem așa, nu? Și ne vă reprezintă, vă spun, cu real succes. Dacă o țară de 8.000 de columbofili l-au votat, înseamnă că chiar e un strașnic, așa, pentru județul noastră. Și de această care vă zice. Da, ar fi extraordinar de multe de spus, nici n-aș dori să vă plictisesc. În calitate de fost președinte al SDSA, în calitate de responsabil probleme veterinare a noi federație, într-adevăr o să ne ocupăm, să reglementăm cât mai bine se poate, în avantajul tuturor, acest segment al nostru și să nu mai avem emoții cu direcția, spre exemplu, care este aici prezentă, să spunem, doamnelor, ce trebuie făcut, ca să nu intrăm în contradicție cu legea. Bună seara! Opa, Tocai! Tocai! Noi eu chestiunul! Üdvözlök minden kedves sportbarátot! Ne felicităm pentru prietenii noștri columbofil. Nagy tisztelettel teszek eleget a meghívásnak. A két ország közötti postagon sportbarátság mélyítése érdekében. Sunt foarte impresionat și vă mulțumesc pentru invitație. Între două tehetném a mai nap folyamán is. Cel mai mare importanță ca să strângem forțele și să facem maratoane de urmă. Tovább nem kívánok beszélni, mindenkinek további jó szórakozást kívánok, és a mellettem álló Marius Dunduknak szeretnék gratulálni. Vom începe premierele, așa cum știți cu toții, avem premiere de campionat județean, avem după aia premiere pe cluburi și vom avea la final cam premiere Club Elite, cei mai buni crescători din 2012, au fost coși din cluburi, și au o premiere separată, să vedem pe cei mai buni dintre ei. Așa cum am spus, anul ăsta vom da medalii, îți vreo 350 de medalii, să fie toată lumea mulțumită, sperăm. În primul rând, pentru că o premiere și pe cluburi cu atâtea cupe ar fi foarte scumpă și în al doilea rând, că știți că mai avem câte o investiție de făcut, să ne meargă porumbei în condiții mai bune. Ionuț Fildan, noul nostru tehnic, vă rog să-l aplaudați. Ionuț Dani, tehnicul care a fost în 2013, să vină aici în față, las mâncarea. Vom începe.
domnul Lajos Gomboș nu vrea să fie crescătorul la noi. Domnul Vancea Ochelarus Flavius, crescătorul anului, aplauze și înjurături în același timp. Mulțumim! Final!